Bine ați venit la prezentarea pe scurt a business-ului ILA. Sunt Claudia Isaila și în minutele următoare voi încerca să vă prezint pe scurt și sperăm pe înțelesul tuturor cu ce se ocupă acest business. Mai întâi să clarificăm ce este ILA. ILA, Inspired Living Application, înseamnă aplicație de viață inspirată. Cum a luat naștere acest business? Fondatorul, John Rogers, a venit cu ideea de a împleti tehnologia zilelor noastre cu aspectele de dezvoltare personală și profesională. Odată născută, ideea aceasta a dus la crearea unor aplicații electronice care pot fi accesate pe orice telefon mobil cu posibilitate de conectare la internet, tablete și calculatoare. Aceste aplicații electronice au subiecte de viață practice și variate, care sunt împrospătate săptămânal prin scurte prezentări video. Dintre acestea putem menționa managementul timpului, stabilirea țintelor, dezvoltarea personală, cum să ajungi un lider, stabilirea ideilor de business, managementul financiar, descoperirea motivării personale și multe altele. În minutele următoare vă voi arăta cum veți putea beneficia de explozia produsă de această aplicație mobilă. Dar, înainte de a intra în planul de compensare financiară, aș vrea să știți că înrolarea și participarea în acest business este foarte simplă. Pentru a vă califica, nu întâmpinați nicio barieră. Este doar plata de $9,95 pe lună. Această contribuție este așa de minimă încât nu există risc. Este simplu o delectare să împarți cu alții ideea acestei aplicații mobile. Și, comparând ILA cu alte business-uri, nu există nicio limitare sau condiție de calificare pentru a putea beneficia financiar. Tot ce vi se cere este ca să fiți un asociat activ și, automat, veți începe să fiți plătit din toată organizația creată cu ajutorul dumneavoastră. Deci, această sumă de $9,95 reprezintă de fapt abonamentul lunar la această aplicație electronică, iar venitul va fi generat de rularea acestor $9,95 provenit de la cât mai multe persoane. Și acum să vedem cum lucrează. Înainte de a explica acest plan, trebuie să vă facem cunoscut că materialul pe care îl veți auzi și viziona are numai aspect educațional, fără intenția de a garanta un venit. Succesul în acest business stă în muncă și dedicație. Munca va fi plătită după efortul individual depus. Ca urmare a muncii depuse, unii vor câștiga mai mult, iar alții mai puțin. Această afirmație a fost făcută cu scopul de a nu crea o imagine eronată a business-ului, dar în același timp de a realiza că șansa de a avea un venit lunar substanțial e mare și e bazată pe efortul individual. Revenind la planul de compensare financiară, compania a conceput construcția unei matrițe extensibile de 3x7, începând cu 3 persoane și mergând 7 nivele în adâncime. Și acum să explicăm cum lucrează această matriță de 3x7. Veți începe cu înscrierea a 3 persoane, care pot fi recomandate direct de dumneavoastră sau pot fi plasate în matriță de cei de deasupra dumneavoastră, aceasta fiind o matriță forțată, am putea spune, însemnând că sistemul pune persoanele automat în matriță, de sus în jos, de la stânga la dreapta, ocupând locurile libere într-o succesiune regulată. Persoanele care fac parte din matriță, fie că sunt puse acolo de dumneavoastră sau sunt plasate acolo de cei de deasupra, vor genera un venit de 10, 20, 40%, după cum veți vedea în continuare. Când primul nivel este complet, următoarele persoane înscrise în business vor fi plasate automat pe nivelul 2. Este important de reținut că în momentul în care primele 2 nivele sunt completate, deci aveți 12 oameni înscriși în matrița dumneavoastră, cei $9,95 nu vă vor mai fi luați de pe cartea dumneavoastră de credit. În altă ordine de idei, aplicația dumneavoastră lunară va fi gratuită. De aici înainte este de așteptat ca cei înscriși să rămână ca parte de business, deoarece nu li se va mai cere nicio contribuție bănească. Ce ar fi de dorit este ca în scurt timp toți cei înscriși să aibă aplicația gratuită. Din acest moment, fiecare persoană care intră în business, fie că este recomandată de dumneavoastră sau nu,
face parte din matrița dumneavoastră și vă va genera un venit lunar. Matrița completă va aduce un venit lunar de $2511 și 75 de cenți. Iar, după cum vedeți în imagine, fiecare nivel aduce un venit specific. În mod normal, matrița este foarte ordonată, dar în realitate, pe măsură ce business-ul crește, va arăta cam așa. Deci, să spunem că avem deja 3 oameni pe primul nivel. Sistemul va începe să completeze automat al doilea nivel și să spunem că a doua persoană de pe nivelul 2 recrutează un număr mare de oameni. Ce se va întâmpla în acest caz? El va începe construirea matriței lui și vom observa o aglomerare de persoane pe acea parte a matriței. Dacă dumneavoastră, cei de deasupra dumneavoastră și cei de pe primul nivel vor continua să înscrie persoane noi, ele vor fi plasate de sistem în locurile rămase libere, de sus în jos, de la stânga la dreapta, până când matrița va fi completă. După cum am menționat mai devreme, această matriță de 3x7, fiind extensibilă, se poate extinde nelimitat. Astfel, prima persoană pe care dumneavoastră o înscrieți în business după ce matrița dumneavoastră este plină, va fi automat plasată de sistem pe primul nivel. Deci acum veți avea 4 persoane pe primul nivel, iar următoarele persoane care vor fi înscrise în businessul dumneavoastră vor completa matrița sub această a 4-a persoană până la nivelul 7. Același proces se va repeta cu persoana 5, 6, 15, 20, 100 și așa mai departe, explicând lărgirea matriței și implicit a venitului lunar mult peste suma inițială de $2511. Deoarece completarea matriței necesită ceva timp, compania a pus la punct un sistem de bonusuri generate în paralel, ca o motivare pentru înscrierea în business a cât mai multor persoane. Astfel, se poate obține un venit din primele zile ale înscrierii cuiva. În momentul în care dumneavoastră ați înscris 3 persoane, vă situați la poziția de asociat manager. Din acel moment, 2 lucruri se întâmplă. 1. Primiți 10% din valoarea totală a business-ului generat de cele 3 persoane. Dacă aceste persoane au matrițele pline, dumneavoastră veți primi 10% din $2511 pe persoană, însemnând $251 înmulțit cu 3 persoane, generând un venit suplimentar de $753 pe lună, adăugat la cei $2511 ai dumneavoastră. 2. Când dumneavoastră ajungeți asociat manager, începeți să primiți bonusuri suplimentare pentru fiecare persoană pe care dumneavoastră o înscrieți în continuare. Așadar, persoanele 4, 5 și 6 înscrise de dumneavoastră vă vor genera fiecare un bonus de $5. În plus, fiecare din persoanele înscrise de aceste persoane vă vor genera $5, acest proces continuându-se nelimitat. Acest bonus suplimentar se plătește o singură dată la înscrierea fiecărei noi persoane. În momentul în care aveți 6 persoane înscrise de dumneavoastră, sunteți promovat la poziția de asociat senior. Din acel moment, 2 lucruri se întâmplă. 1. Primiți 20% din valoarea totală a business-ului generat de cele 6 persoane. Dacă aceste persoane au matrițele pline, dumneavoastră veți primi 20% din $2511 pe persoană, însemnând $502 înmulțit cu 6 persoane, generând un venit suplimentar de peste $3.000 pe lună, adăugat la cei $2511 ai dumneavoastră. Când ajungeți asociat senior, începeți să primiți bonusurile suplimentare pentru fiecare persoană pe care dumneavoastră o înscrieți în continuare. Astfel, persoanele 7, 8, 9, 10 înscrise de dumneavoastră vă vor genera fiecare un bonus de $8 de data aceasta. În plus, fiecare din persoanele înscrise de aceste persoane în matrițele lor vă vor genera fiecare câte $8, acest proces continuându-se la infinit. Acest bonus de $8 suplimentar se plătește o singură dată la înscrierea fiecărei noi persoane. În momentul în care aveți 10 persoane înscrise de dumneavoastră, sunteți promovat la ultima poziție,
aceea de asociat executiv. Din acel moment, două lucruri se întâmplă. 1. De data aceasta primiți 40% din valoarea totală a business-ului generat de cele 10 persoane. Dacă aceste persoane au matrițele pline, dumneavoastră veți primi 40% din $2.511 pe lună, însemnând peste $1.000 pe persoană, înmulțit cu 10 persoane, generând un venit suplimentar de $10.000 adăugat la cei 2.500 ai dumneavoastră. 2. Când ajungeți asociat executiv, dumneavoastră începeți să primiți bonusuri suplimentare pentru fiecare persoană pe care dumneavoastră o înscrieți în continuare în business. Astfel, de la persoana 11 în continuare veți primi un bonus de $9 de data aceasta. În plus, fiecare din persoanele înscrise de aceste persoane în matrițele lor vă vor genera fiecare câte $9, acest proces continuându-se la infinit. Acest bonus suplimentar de $9 se plătește o singură dată la înscrierea fiecărei noi persoane. De aici înainte, fiecare persoană înscrisă de dumneavoastră personal în business vă va genera acest $9 bonus împreună cu toți cei înscriși de această persoană în matrița ei până la infinit. Și priviți cum va arăta matrița dumneavoastră în lucru. Trebuie remarcat faptul că dacă veți continua să înscrieți persoane în business care generează $9, împreună cu fiecare din matrițele acestora, bonusurile de 8 și implicit $5 vor continua să fie generate în paralel, ajungând la un moment dat să primiți simultan 3 feluri de bonusuri, $5, $8 și $9. Iar procentajul de 10% și 20% va deveni 40% pentru toate persoanele pe care le aveți în matrița dumneavoastră. Dacă doriți, puteți să vă opriți aici, dar dacă nu și referiți persoane în continuare, matrița dumneavoastră se va lărgi astfel la infinit, aducând lunar venit pasiv și bonusuri în același timp. Un alt lucru care trebuie menționat este faptul că toate exemplele date până aici au arătat venituri obținute pe matrițele deja complete. În realitate, dumneavoastră veți lua acest procentaj de 10, 20, 40% bazat pe volumul de business generat până atunci. După cum puteți observa, acest business este foarte lucrativ și poate genera venituri substanțiale celor care depun eforturi susținute, înscriind cât mai multe persoane. În concluzie, trebuie menționate avantajele pe care acest business le poate genera celor care au devenit asociați. Posibilitatea de a se bucura de conținutul aplicației electronice săptămânale, acces la arhivele business-ului, pagină personalizată de internet folosită pentru înscrierea de noi asociați, inclusă în abonamentul lunar de $9,95, 3 surse de venit, bonusurile procentuale, bonusurile de 5, 8 și $9 și venitul pasiv de $2.511 sau mai mult, toate avantajele de taxă pe care deținerea unui business le oferă, iar pentru țările în care se aplică, acest business poate fi moștenit de către urmași sau se poate înstrăina prin vindere. Acum, după ce planul de compensare a fost înțeles, nu mai rămâne altceva de făcut decât să vă înscrieți, ca să vă puteți bucura de toate avantajele pe care acest business vi le oferă. Vă doresc tuturor mult succes!